Bună seara, domnilor și domnilor, la Capital Special. În această seară am alături de mine echipa Pro România Petroșani. Domnul Francis Gerșner este candidatul Pro România pentru funcția de primar al municipiului Petroșani și domnul Giuliano Balog este candidat pentru funcția de consilier al municipiului, al Consiliului Local al municipiului Petroșani. Bună seara, domnilor! Bună seara și mulțumim de invitație! Cu mare plăcere, în perioada următoare o să ne tot întâlnim, așa că o luăm încet, nu ne grăbim, să facem de așa natură încât telespectatorii să înțeleagă foarte clar care sunt pentru ce candidați și care sunt obiectivele dumneavoastră. Din programul electoral al candidatului Pro România la alegerile locale pentru funcția de primar al municipiului Petroșani, domnul Francis Gerșner și-a propus o serie de activități, o serie de obiective. Ca să încep direct, activitatea administrația publică a municipiului Petroșani trebuie să cuprindă în primul rând infrastructura. Infrastructura o considerați precară în Petroșani sau ce lucruri credeți că se pot face ca să fie așa cum vă doriți? Domnul Valin, suntem în secolul 21 și inadmisibil ca în secolul 21 un municipiu de rangul Petroșanului să aibă încă străzi neasfaltate, încă mai sunt probleme cu canalizarea. Deci asta privind infrastructura și nu numai infrastructura, mă refer aici, nu mă refer numai la străzi și șoselele din Petroșani. Sunt total nemulțumit pentru că în ultima perioadă s-a început un amplu program de asfaltare, dar domnule, un inginer gândește altfel. Un inginer gândește că dacă tot asfaltăm și reabilităm o șosea, un drum, o stradă, trebuie să creăm niște canale tehnice pentru utilități, ceea ce nu s-a făcut nici în cartierul Colonie, nici în zona centrală a orașului. Și rămânem tot cu aceleași cabluri atârnate sau dacă cineva se branșează mâine pe mine la rețeaua de gaze naturale, din nou spargem drumul. Deci chestiile astea trebuie rezolvate odată și pentru totdeauna. Dar aici nu ne referim numai la infrastructura rutieră, pentru că infrastructura nu înseamnă numai drum. Aici vorbim și de utilități, vorbim și de canalizare, vorbim și de probleme de mediu. Bun, asta cu canalizarea e un subiect destul de delicat în Petroșani, pentru că există celebra companie Apaserv, mult discutată compania Apaserv, care tot sparge, tot repară, tot lipește, tot bine, locuiește. E un proiect acum. Chiar și primarul în funcție se plângea de faptul că Apaserv nu e în subordinea primăriei și nu poate să influențeze cu mare lucru această problemă. Toată lumea știe acum că este un proiect în derulare, deci aceste investiții trebuie finalizate. Că trebuie să recunoaștem că nu se fac fără sacrificii. Într-adevăr, se creează un disconfort prin spargerea drumurilor. Într-adevăr, s-au blocat unele locuri de acces. Disconfortul major mi se pare că este, nu, disconfortul major este întreruperea apei. Și întreruperea apei, da, furnizarea apei potabile și, dar în ultima vreme văd că unele probleme s-au cam rezolvat. Deci ușor, intrăm în normal. Găurile s-au stopat în unele zone. Mai este de lucru mult în acest domeniu. Bun, și ca să continuăm despre infrastructură? Un iluminat ecologic și economic la nivel municipal, la nivel european, deci asta vrem, țin foarte mult la acest lucru, și sunt foarte multe probleme de infrastructură. Deci aici, dacă revenim la șosele, v-am mai povestit că Colonia, încă mai are cartierul Colonie, încă mai are străzi neasfaltate și nu numai în Colonie. Deși în zonele lăturanice ale Petroșanului, chiar dacă acei oameni plătesc impozite la fel ca și cei din centrul orașului, nu beneficiază de același confort cum beneficiază cei din centrul orașului. Deci aceste lucruri trebuie rezolvate odată și pentru totdeauna.
Într-adevăr, nu este ușor, nu este de, nu, nu se pot rezolva așa bătând din palme, deci durează câțiva ani. Deci noi dacă vom veni la primărie, continuăm aceste investiții care s-au început de altfel. Da, ca să fac o paranteză destul de interesantă, părerea mea este că există un război mediatic foarte, foarte puternic, foarte asidu de cei doi, să zic, principali candidați de la PSD și de la PNL, domnii Costel Avram și actualul primar Tiberiu Iacobriții. Ei se pare că duc un război în doi, ei din start au exclus orice fel de, alte pericole, între ghilimele spus, pericole de a pierde din partea celorlalți contracandidați, deci ei duc un război în doi, lăsând la o parte, neglijând restul eșichierului politic. Eu n-aș spune așa. Că dacă ambii candidați, de exemplu, dacă n-ar fi fost de la cele două mari partide, nu erau principalii contracandidați. Ai mei, de exemplu. Păi nu. Deci putea să fie, deci când ați folosit două nume și spun așa, două nume care fac parte din principalele partide la ora asta de pe eșichierul politic. Exact. Din cauza aia sunt principalii candidați. Dar ca și... ca și oameni, eu consider că și alți candidați fac față cu brio în acest război. Urma să vă cer părerea despre faptul cum vedeți acest război, lupta lor și faptul că au lăsat pe margine restul de candidați. Adică dar nu știu dacă ați observat că acest război la un moment dat brusc s-a liniștit. Nu vă pune semne de întrebare. S-a cam liniștit, o fi dat la pace, o fi făcut vreo... Nu știu, zic... Deci probabil în spatele ușilor închise se poartă niște negocieri pentru... Și vă dați seama că sunt interese politice mari și la nivelul județului, probabil se vor sacrifica câteva orașe. Ziceți dumneavoastră că PSD ar putea să dea la pace posibil, PNL-ul? Posibil, am zis posibil. Mai ales că PNL este aliat cu USR, care ăștia nu prea dă la pace cu nimeni. Da, da. Nici cu ei nici nu știu. Da, așa este. Dar ce vom să revin la candidați. Eu consider că fiecare candidat își are șansa lui. Eu consider că fiecare candidat care s-a înscris și chiar ne-am întâlnit și la primărie, la biroul electoral de circumscripție din Petroșani și la judecătorie, ne-am dat mâna amical. Eu consider că toți candidații sunt bine pregătiți și au o șansă pe care trebuie să o exploateze. Deci asta înseamnă că a apărut o nemulțumire. Dacă atâția... Am înțeles că sunt vreo 11 candidați, nu știu, nu m-am uitat, poate greșesc eu, dar toți candidații sunt foarte bine pregătiți, după părerea mea, și-au făcut datoria la locurile de muncă unde și-au desfășurat activitatea. Consider că fiecare poate să ocupe locul de primar cu cinste. La fel și eu, ca și cei doi principali contracandidați. Părerea mea că ar fi trebuit să spun altfel. Spuneți. Dintre cei 11, eu sunt cel care merită cel mai mult să obțină funcție de primar. Nu, eu am spus într-un spirit de fair play, așa este corect, dar eu ce vreau să spun. Sunt un om capabil să conduc această urbă mai bine decât au condus alții. Și asta vă spun cu mâna pe inimă. Asta, într-adevăr, asta este o afirmație de primar. Domnule Gerschner, hai să trecem la următorul punct al programului dumneavoastră electoral, investiții în economie, finalizarea investițiilor în Parâng. Investițiile din Parâng s-au făcut, dar nu au nicio finalitate economică. Nu știu acum dacă dumneavoastră știți că în Parâng există vreo activitate pe tot timpul anului, de așa natură încât să atragă forță de muncă, să atragă investiții, să atragă, nu știu, s-a făcut momentan, nu. Haotic, nu știu, nu, deci... nu văd. Pentru că probabil aveți și un nume cu rezonanța austriacă, știu că aveți origini germanice, austriece și probabil că ați fost și în Austria, nu știu, ați fost sau n-ați fost. Sigur că da. Ați văzut, acolo ăștia au o grămadă de pârtii, stațiuni, montane, venituri extrem de importante din turism. Aici, la Parâng, la noi,
mai subțire cu investițiile, mai subțire cu încasările. Toată lumea vede în paranga așa un fel de fata Morgana așa care este, dar de fapt când se pune mâna pe ea, nu mai este. Deci acel mega proiect cu Parângul, care cu atâtea, hai să zic, ce trâmbițe s-a lansat, acel proiect trebuie finalizat, indiferent. Bun, dar în ce constă acel proiect? Că eu nu dau seama. Păi, telecabină din Petroșani, bazin de apă sus pentru alimentarea tunurilor de zăpadă, circuite, mă refer la circuite, pârtiile de schi, finalizarea drumului, deci e un complex acolo. După aceea, respectarea problemelor de mediu, obligatoriu. Deci acolo nu există infrastructura privind canalizarea, este o problemă cu alimentarea cu apă, deci toate astea trebuie continuate. Aceste investiții au început la un moment dat. Știți că s-a făcut al doilea telescaun care mai mult stă decât merge. Exact. Și noi ne folosim de acel telescaun construit în 1974, care încă mai merge. Dacă e cam nesigur, așa când te urci în el, parcă nesigur, da, corect. Ai o senzație ciudată că... Bine, este un telescaun foarte vechi, gândiți-vă la standardele din 1974, dar vedeți că încă mai funcționează. Dar are un consum de energie electrică exagerat și atunci automat trebuie să reducem cheltuielile. Prin ce le reducem? Prin modernizarea acestora. Acum că tot suntem la capitolul finalizarea investițiilor în Parâng, oare vom ajunge vreodată cu această stațiune la standardul celor din Austria? Am fost și în Austria, am fost și în Elveția, am văzut ce înseamnă o stațiune montană. Ce înseamnă o comunitate care gospodărește o stațiune de acest gen? Pentru că acolo, de exemplu, dacă sus în munte este stațiunea de care beneficiază turiștii, jos, la poalele muntelui, se asigură toate serviciile. Aici mă refer și la Horeca, mă refer și la alte locuri de distracție și așa mai departe. Iar niciodată unitățile economice nu se fac sus în munte. Dar asta e prea târziu să mai modificăm acum. Ce putem face? Să impunem niște reguli stricte acolo de respectarea curățeniei, a mediului. V-am amintit, e vorba de canalizare și alimentare cu apă. Deci aceste chestii trebuie rezolvate odată și pentru totdeauna. Și respectarea în tocmai a naturii prin nearuncarea sau mizeriile nu trebuie lăsate în pădure. Pentru că mă doare sufletul când văd resturi de cutii de bere, tuburi de PET aruncate într-o pădure deosebit de frumoasă cum este în zona Parângului. Bun, deci să revenim la investiția din Parâng. Când credeți că vom ajunge să avem și noi o stațiune ca în Austria? Eu zic că în câțiva ani, hai să zicem, în maxim 10 ani, putem să ne lodăm și noi cu Parângul, care are pârtii la nivel mondial, posibilități de a organiza concursuri naționale și internaționale și bineînțeles că mai trebuie suplimentat, pentru că noi nu avem o trambulină olimpică aici. S-ar putea face o pistă de bob. Deci aceste chestii se pot rezolva în timp. Pentru că noi, domnul Balin, noi trebuie să aducem bani aici. Cum aducem bani? Organizăm câte ceva, câte o competiție, câte un festival, câte ceva. Și atunci, în momentul în care vine lumea și cheltuie banii în Petroșani, rămân acei bani aici. Asta trebuie să facem, asta trebuie să înțeleagă toată lumea. Noi n-am înțeles, până acum Petroșani a fost un oraș închis. Deci, deservit de niște grupuri de interese și trebuie să recunoaștem chestia asta. Mai deci, investitorii, știți mai foarte bine... Grupul acela de interese, mai sunt? Probabil mai sunt și asta mă deranjează. Deci în momentul în care deschidem Petroșaniu tuturor investitorilor, o să vedeți că se schimbă mentalități, se schimbă altceva, vine investitori încoace și veți vedea că Petroșaniu o să înceapă să funcționeze altfel. Știți foarte bine că un regim se schimbă în câteva zile, dar o mentalitate se schimbă în câțiva ani. Și mă bucur că l-am pe colegul meu, Giuliano Bală, cu mine, care reprezintă tineretul. Și vedeți, obiectivul nostru al Pro-României, promovarea tineretului. De-aia mă bucur, este alături de mine, este un băiat plin de energie, un băiat inteligent, un băiat care e și sportiv de performanță, cu studii superioare și un om în care eu văd un viitor. Și atunci,
Gândiți-vă, dacă noi nu dezvoltăm Petroșanu, ce facem cu acești tineri? Îi lăsăm să plece? Eu zic că nu. Da, domnule Baloc, tot v-a introdus domnul Gheșner în discuție. Cum ați ajuns să alegeți Pro-România? Da, în primul rând îi mulțumesc domnului Gheșner pentru prezentarea frumoasă făcută. Am ales Pro-România datorită programului, în primul rând. Este un program care include tinerii. Vedeți dumneavoastră, percepția tinerilor s-a clătinat foarte mult în ultima vreme. Tinerii nu mai au încredere în politică. Lucrul acesta vreau eu și colegii mei să-l schimbăm. Știu că sunteți liderul tineretului Pro-România, tineretului academic Pro-România pe județul Hunedoara. Ce presupune? Care sunt activitățile pe care le desfășurați în această calitate? Mult mai multe activități. În primul rând, prima noastră misiune ca și organizație de tineret ar fi să scoatem tinerii la vot. Tinerii nu sunt interesați. Chiar și zilele trecute cu domnul primar, când am fost în precampanie, oamenii nu vor să iasă, tinerii în mod deosebit nu vor să iasă la vot. Oare asta nu e o întrebare? Bun, și cum motivează tinerii faptul că nu doresc să iasă la vot? Pur și simplu. Se simt păcăliți, se simt trădați, se simt dezamăgiți și jigniți. Probabil. Bun, dar au ales pe cineva în trecut și i-a dezamăgit sau care este totuși sursa? Eu cred că da. Cei de 18 ani probabil că nu. Asta e vorbind. Restul da. Bun, și din discuțiile pe care ați avut cu tinerii, la cine se referă că i-a trădat? În momentul în care un tânăr pleacă din Valea Jiului, dumneavoastră ce ziceți? Cum se simte acel tânăr? Sistemul l-a trădat. Sistemul, evident. Sistemul. De asta spun că percepția lor s-a schimbat și s-a clătinat foarte mult în ultima perioadă. Fiindcă nu avem un sistem adaptat tinerilor. Tinerii trebuie implicați în decizii, trebuie consultați, fiindcă cine reprezintă mai bine un tânăr decât un tânăr? Da. Bun, și reprezentați tineretul academic, tineretul studios. Care este diferența între tinerii studenți și tinerii nestudenți? Tinerii studenți întreprind niște acțiuni. Ei au proiecte, ei fac proiecte inclusiv în stațiunea Parâng. Noi împreună cu... Eu am desfășurat o activitate înainte de voluntar într-o organizație studențească aici la noi, în Petroșani. Uh-huh. Noi am avut proiect sus în Parâng numit Winterfest, organizat împreună cu Uniunea Națională a Studenților din România. A fost un proiect frumușel, presupun că au fost aduși bani cu acest proiect în Petroșani, deci Petroșani câștigă. Deci dacă noi putem să întreprindem astfel de proiecte în Parâng, eu zic oricine poate. Aveți constituită deja organizația de tineret în Petroșani? Da, avem constituită, avem prim vicepreședinții, vicepreședinții. Toată organizația este la zi astăzi. În total 20 de membri, la ora actuală. Da, deci, oricum, organizație de viitor, probabil. Cu siguranță o să ne vedem și peste 4 ani și atunci... O să putem să apreciem mai bine activitatea pe care ați depus-o în această calitate. Domnule Gheșner... Dacă permite să fac 2-3 completări la ce a spus colegul meu, de ce insistăm noi la tineri? Avem un punct în program, hai să spun, poate cel mai interesant punct. De ce? Și de ce am inclus acest punct în program, pentru că am fost cu tinerii noștri și nu numai cu tinerii noștri, am fost și cu seniorii în diferite locuri din Petroșani și am stat de vorbă cu oamenii. De exemplu, în cartierele mărginașe, foarte mulți părinți nu își permit să-și trimită copiii la școală sau să-și țină copiii la școală. Și acei copii, nefiind educați,
trece timpul, vor fi acei beneficiari... Din ce punct de vedere își permite? Sunt, ba n-au locul de muncă, ba nu lucrează, trăiesc din ajutoare sociale. Dar școala e gratuită. Nu. Știu, știu, dar, de exemplu, un copil trebuie să-l îmbraci, trebuie să-l încalți, trebuie să-i cumpere rechizite, trebuie să particip la fondul diferite, la fondul școlii. Clase. Nu este ușor. Și au venit părinții la noi și ne-au explicat că nu își permit să-și trimită, foarte mulți s-au retras copiii de la școală și e un lucru extraordinar de trist. Și atunci ne-am zis ce putem face pentru acești copii. Acești copii, dacă nu iei acum de la faza vârstei precare, sunt la vârsta de 3, 4, 5, unii nu se duc deloc la grădinițe, pentru că nu există, nici nu știu ce înseamnă grădiniță. Alții sunt în clasa 1, 2, 3 și povesteau părinții că și-au retras copiii de acolo și zic, bun, ce, țineți acasă, cine educă? Păi nimeni. Nu se poate așa ceva. Acești copii, mâine, poi mine, vor fi beneficiari al unor ajutoare sociale care nu aduc plus valoare unui oraș. Gândiți-vă, acești copii nu trebuie pierduți. Și atunci, noi ne-am gândit la un proiect extraordinar de bine pus la punct și ce putem face pentru ei. Și vă spun în două, trei puncte. După cum ați observat, sunt școli deja care sunt clădiri goale. Nu mai au elevi. Din cauza depopulării zonei. Este un școală numărul 5. Are o bază didactică destul de bine dezvoltată, cu sală de sport, cu bazin și așa mai departe, cu teren de fotbal, în aer liber. Și atunci, acești copii aș vrea să instituționalizăm acum, scuzați-mi expresia. Îi ducem acolo, îi educăm prin școală, facem temele cu ei, probabil le asigurăm și o masă, și după masă fac diferite activități sportive. De unde știți că din acei copii nu vor fi mâine, poimine, campioni naționali la un anumit sport? Dar nu neapărat sport. Putem face și ore de cultură cu ei. Poate unii sunt talentați la pictură, alții sunt talentați în a scrie poezii. Deci acești copii nu trebuie pierduți. Pentru că dacă pierdem această generație, este destul de trist. Oricum am pierdut generații multe de-a lungul vremii. Foarte multe s-au pierdut în țara asta, din păcate, nu numai generații. Și aici ce vreau să laud și să scot în evidență activitatea, deci tinerii noștri chiar au spus că ar vrea să facă și voluntariat în acest domeniu. Pentru care ne bucurăm. Pentru că unii sunt chiar instructori sportivi, alții sunt alți specialiști în alte domenii, putem face chiar și seminarii cu ei de diferite cursuri de pregătire. Cursuri de pregătire, dacă trebuie. Poate chiar și care chiar sunt necesare. Sigur. În programul nostru electoral mai figurează în altul punct canale tehnice pentru utilități. Am spus, când ați abordat problema infrastructurii. Deci în momentul când se asfaltează o stradă, se reabilitează o stradă de la A la Z, deci în momentul în care nu asigur un canal tehnic, canalul tehnic este un canal la marginea drumului în care este prevăzut conducta de gaz, energie, cablu de energie electrică, eventual conducta de apă. De așa natură încât să nu se mai spargă drumul. Să nu se mai spargă drumul, dar așa se face în Occident. Dar noi atârnăm tot timpul peste tot pe stâlpi, de exemplu internet, spargem drumul, în toate spargem drumul de fiecare dată. Dacă cineva după... Gândiți-vă în colonie acum, se asfaltează, se reabilitează câteva străzi. Da? Mâine, păi mine vine cineva și face o cerere pentru introducerea gazului. Ce putem face? Să-l blocăm pe acel om să nu aibă acces la utilitate? Nu putem. Dar are și drumul o garanție, da? După ce se finalizează. Da. Așa se face. Asta e un lucru ingineresc. Asta trebuie să se... Numai că vedeți că nu am inventat noi apa caldă, în schimb se practică spartul drumului în continuare, toată țara. Nu știu, de ce nu s-a păcut? Domnul Balin, strada Malea, de care se tot amintește, acum se va reasfalta a treia oră. Păi tot din banii noștri se asfaltează acea stradă. De ce? Păi de ce? Vi se pare corect? Nu. E a treia oară când se asfaltează. Acum am înțeles că prin programul Companiei Naționale de Investiții se face a treia oară. Păi de câte ori asfaltăm o stradă? În loc să facem alte străzi care se neasfaltează, neasfaltate, reasfaltăm a treia oară strada Malea. V-am dat doar un exemplu.
Avem strada Slătinioara, care nu mai zicem, e petriș efectiv, e drum de țară. Slătinioara, Sărătruc, sigur. Boțoni, sunt mai multe și în colonie. Păi și de ce nu s-a intervenit asfaltul până acum să se asfalteze, să se... Păi probabil nu s-a, n-a fost o zonă interesantă pentru, din punct de vedere electoral. Da, e un răspuns interesant. Sau probabil grupurile de interese nu au avut interese. Dar știți cât ar crește valoarea acelei zone în momentul în care asigur utilități, asfaltezi drumul? Crește valoarea, toată lumea s-ar muta acolo, într-o zonă liniștită a orașului. Știu că la un moment dat ați venit cu o idee foarte interesantă referitor la, la construirea încă unei linii de centură. Pe malul Jiului, da, pe sigur. Pe malul Jiului, da. Care să... Automat se ecologizează zona Jiului de Est, da? Acolo se creează și noi locuri de muncă, asta am mai spus-o. Și gândiți-vă, unde ați mai văzut dumneavoastră tir sau camioane grele, sau vă dați seama și în cazul unui transport greu, cu, trece prin vechiul centru al orașului, prin Piața Victoriei. Păi... Da, și cred că și linia de tren s-ar putea devia tot pe... A fost un proiect, am și răspunsul lui Radu Berceanu. Deci a fost proiectul colegului de la PSD, Cosmin Nicula, devierea căi ferate pe, la marginea orașului și relocarea gării stației CFR. Și până la urmă? Până la urmă s-a blocat. Păi am primit un răspuns că tot proiectul costă în jur la 1 miliard de euro. Dar la ora asta, atunci 1 miliard de euro erau bani foarte mulți. Acum, la ora asta, 1 miliard de euro nu sunt așa de mult. Dar nu cred că poate costa chiar atât, adică nu... Nici eu nu cred. Așa s-a făcut... Deci, răspunsul a fost de la domnul ministru Radu Berceanu. Îmi pare rău că nu-l mai am, că... Domnul ministru Radu Berceanu s-a retras din politică tocmai din cauza că avea niște idei foarte ciudate, ca să nu zic chiar dubioase. Așa este, dar era un avantaj pentru Petroșani, oricum, devierea căi ferate și gândiți-vă că acea cale ferată trece prin, taie Petroșanul în două și gândiți-vă ce zgomot. Calea ferată nu este antifonată. Deci vom face demersul pentru antifonarea căii ferate în zona cartierului aeroport. Da. Mai aveți aici un alt subpunct, facilități fiscale investitorilor pentru crearea de locuri de muncă. Bun. Acum o să vă întreb care sunt facilitățile fiscale pe care le propuneți să fie oferite investitorilor, dar până acolo, care locuri de muncă și pentru cine? Că se pare că nu prea mai sunt doritori pentru locuri de muncă. Din păcate, în primul rând, am să răspund prima dată la a doua întrebare. Într-adevăr, deci nu mai este forță de muncă în Valea Jiului, pentru că forța de muncă a plecat, dar am semnale de dincolo că foarte multă lume ar vrea să vină, să se întoarcă la o bârșie, că practic, doamne, te-ai născut, crescut și educat în Petroșani, în momentul, indiferent cât ar fi de bănoasă afacerea ta în Marea Britanie sau în alte țări vest-europene, doamne, te trage glia totuși înapoi. Toată lumea cam în jurul unei vârste se întoarce către orașul unde s-a născut. Pentru că zona este deosebită și atunci, dar noi nu putem, la ora asta, nu putem absorbi forța de muncă care s-ar întoarce. Gândiți-vă că sunt milioane de oameni plecați. Dacă s-ar întoarce. Dacă s-ar întoarce. Da, până un alta, dacă vrei să angajezi pe cineva în Petroșani, nu prea mai ai pe cine. Și dacă chiar ai pe cine, persoana aceea nu se plece la nimic și nu e în stare de nimic. Și nu numai aceea, problema este că s-a depopulat orașul foarte mult. Gândiți-vă când v-am mai spus, nu știu, poate la altă televiziune, Petroșani a avut o populație de 60.000 de locuitori în 1992. 58.000 și ceva. Și la ora asta nu știu dacă mai avem 35.000. E trist. E trist. Ați văzut dumneavoastră că acum s-a finalizat o grădiniță, dar vreau să văd câți copii vor învăța acolo. Am golit o școală. Deci am relocat elevii care au mai rămas. Deci e trist. Dacă vine un investitor mâine și creează 500 de locuri de muncă, s-ar putea să aducem din alte zone, să facem reclame, să facem, promovăm Petroșanul mult mai mult, să aducem forță de muncă din altă parte, pentru că la noi nu mai există. Din păcate... Sau ce este, acum trebuie să recunoaștem că
locurile de muncă sunt prea puțin plătite. Da. Deci totul se situează la nivelul minimului pe economie. Am o frază, am o idee pe care o repet în aproape toate emisiunile mele, în sensul că, după părerea mea, peste 10 ani nu o să aibă cine să ne mai corecteze lucrările la elevi. Asta mi se pare pericolul maxim, deci nu coronavirus, nu pandemia adevărată este în învățământ. Păi, domnul Balin, dacă a scăzut natalitatea atât de mult și a crescut mortalitatea în Petroșani, am făcut o analiză. Deci noi ce spunem, eu și colegii mei, nu sunt povești. Acum 4 ani de zile am făcut o analiză câți oameni plecau zilnic din Valea Jiului. Ce erau pașapoartă, pentru că era vorba de Brexit. Și înainte de Brexit, toată lumea cerea, era o ofertă de muncă în Marea Britanie și am luat statistica zilnică de la pașapoartă și cifrele erau triste. Între 44 și 78 de persoane zilnic. Gândiți-vă ce înseamnă asta într-o lună de zile. Și în general ceream și vârsta lor. Gândiți-vă de la 18 și până la 30 de ani, 70%. Deci, ca să revin la ideea mea, pandemia cea mai importantă, cea mai puternică, mi se pare că este în învățământ. Așa este. Datorită faptului că suntem o țară, am devenit o țară cu o subcultură, deci am trecut de la cultură la subcultură, pentru că nu e normal ca un profesor de engleză să nu știe limba engleză sau... Nu, am ajuns într-un hal fără de realitate. Hal. Asta este cu de la realitate. Sunt într-un hal fără de hal. Școlile noastre, începând de la școala primară, gimnaziu, liceu, nu mai spun la facultăți, la universități. O țară care nu investește în educație, în cercetare și în sănătate este o țară repetentă. Da. S-a investit foarte mult în învățământ și în sănătate. Numai că s-au investit niște bani cheltuit niște bani fără rost. Fără rost, căpușați. Marea majoritate din acești bani au fost căpușați. Da. Din păcate. Din păcate. S-au băgat mulți bani. Mulți bani s-au băgat. Fără cap, fără o strategie clară, fără o gândire limpede. Marea majoritate acestor bani s-au dus cu apa sâmbetei. Da? Și rezultatul este că am ajuns într-o țară unde copiii învață altceva decât ar trebui să învețe, decât programa școlară. Sigur, lucrurile se schimbă. Când eram noi copii, nu erau telefoane mobile, nu era internet, nu erau era multe tehnologie. Lucruri. Sigur, băteam mingea în spatele blocului, făceam mult sport, da? Pentru că cu ce ne puteam... Și domnul Balin, citeam foarte mult. Citeam foarte mult. Cu ce ne puteam consuma energia, exact. Cu sport, cu citit, cu... Așa. La școală profesorii erau exigenți, erau alt. Bun, acum, sigur, nu sunt adeptul violenței în școli sau de niciun fel. Dar acum, cu un copilaj de 5 ani sau de 10 ani sau de 8 ani, dacă îl urechează învățătoarea, asta nu înseamnă că trebuie să vină părintele cu poliția sau cu ministerul sau cu județul. Nu știu dacă s-ar ajunge la problema asta până la urmă. Păi, nu s-ar ajunge, fiindcă copiii... Uite, pe vremea noastră... Cine i-a educat așa? Pe vremea mea și a domnului Gerstner mai ne urechea la și n-a prins bine. Dar cum să nu? Și da, țineți minte că părinții spuneau, domne, dacă mai, nu învață... Mai urechează, da, mai până la colț, mai... Da, așa este. Acum deja avem așa niște... Avem niște figuri din astea de occidentale, avem niște figuri occidentale, chiar stăteam la coadă, mă rog, la intrare în bancă, într-o bancă oarecare, stăteam ca să intru la bancă și un domn din rând zicea, domnule, dacă în Germania se întâmpla așa ceva, ce se făcea aia? Acum ce să nu mai facem, domnule, toți am venit cu figuri din astea de prin Germania, de prin Anglia, că în Anglia... Stai să ne înțelegem, mai avem până la Anglia și la Germania.
Știu, dar știți ce se întâmplă? Acel român care nu respectă legile la noi în țară sau nu respectă, sau nu dă dovadă de bun simț, dincolo vedeți că se comportă altfel. Deci dincolo respectă orice lege, nu-și aruncă mucul de țigară pe jos, nu fumează pe stradă. Și românul la fel, nu știu dacă... Și român, de asta. Deci românul în România face tot felul de lucruri, că merge acolo, când e merge, foarte este, este model. Este model, asta e. Ciudat, este foarte e ciudat. Problema. Numai că vedeți, no, dacă suntem o țară a interlopilor... Din păcate. Din păcate, o țară care, în care poliția este subjugată de mafia interlopă, ce putem spune? Da. Iată că din cauza sistemului de învățământ, a situației în care ajunge sistemul de învățământ, vom avea de suferit în următorii ani, așa cum v-am precizat, părerea mea este că în 10 ani nu se mai aibă cine să ne corecteze lucrările la copii, pentru că profesorii din ce în ce, calitatea profesorilor este din ce în ce mai joasă, profesorii care mai în vârstă, care sunt în ziua de astăzi, vor ieși la pensie, vor urma alții și alții, și copiii noștri vor ajunge profesori, și stai și mă gândeam, chiar vorbeam, am un băiețel de 13 ani și mă gândeam, mă întreba ce, dom'le, dar vă că știi că era foarte impresionat de mine, că știu limbi străine, trei limbi străine, că știu, mă descurc în alte trei limbi străine, deci că știu la matematică, că știu la istorie, că știu ce, bă, câte lucruri știi, nu știu, unde le știai? Pentru că am învățat copile. Pentru că atunci când am avut școală, se făcea școală și se învăța și am ținut minte. Ori pentru tine, atunci ziua de astăzi, le e greu să țină minte ce am mâncat aseară. Deci dacă îl întreb pe băiatul meu ce am mâncat aseară, cam se gândește un pic. Și asta de ce? Nu că ar avea o problemă medicală, că Doamne ferește, adică Doamne ajută, e sănătos, e ok. Numai că nu are mintea exersată, nu are memoria exersată, pentru că la școală nu îi pretinde nimeni să facă nimica. Chiar vorbeam cu cineva apropo de școală și cu asta închei subiectul. Păi, la universități, de exemplu, dacă le scade numărul de studenți, deci universitățile nu au niciun interes să dea afară studenții sau să-i matriculeze sau să-i pedepsească. Din păcate așa este. Pentru că le scade numărul de studenți și nu mai primește subvenția de la stat, nu? Și nu mai încasează. Sau la școala generală, la fel, dacă profesoara lasă corigent repetent pe nu știu care elev, îi taie din salariu că nu și-a făcut datoria. Atunci treceți, frate, toți, cum mă mai interesează. A, nu pot să-l urechez, nu pot să asta. Faceți, mă, ce vreți voi, nu mai trebuie. Oricum, noi ne luăm banii, nu? Și până la urmă, gândirea asta e o gândire... Mă rog. Din păcate, aveți o mare dreptate. Dar eu cred că este o problemă și la grila de școlarizare un pic. Și acolo este o problemă și este de lucrat pe ea. Fiindcă prea multă informație. Nu știu câți studenți ați văzut dumneavoastră, domnule Balint, care iasă de pe băncile școlii și știu să facă ceva. Ce au terminat acolo? Păi nu, pentru că meserile în care se pregătesc nu au corespondență în viața de zi cu zi. Adică ne pregătim... S-a adaptat de pieței muncii. Exact. Noi pregătim niște meserii total aiurea față de ceea ce există în lumea înconjurătoare, nu? Și dacă ar fi adaptate pe piața muncii, prea multă teorie, prea puțină practică. Dacă vrei să găsești un electrician, numai din aia bătrâni, probabil, găsești peste 40-50 de ani. Așa un electrician de 20 de ani nu există, că nu mai sunt școli. Nu mai sunt școli de meserii. Da. Universitățile pregătesc oameni cu meserii fără corespondență în lumea reală. Deci meserii fantasmagorice din astea. Și dispar unele meserii, să știți, dispar. Dispar. Unele meserii chiar dispar și mi-aduc aminte. Mă uitam la un film, la un reportaj în perioada interbelică din București. Mă, meseria de pălărie, coșar, aia nu mai există acum. Deci nu mai sunt pălărie. Pălării mai sunt. Pălării, nu, am dat deci mai exemplu, deci, pălăria, să nu, meseria de lustrangiu, nu, normal, deci erau meserii da, că... Domnule Ghișan, deci mă refer la meserile astea, mecanic, auto, sigur, electrician, lăcătuș, instalator, sudor. Așa este. Deci dacă vrei să sudezi, e un neastelic acolo care are și o aparat de sudură și îți dă niște afturi de sudură, habar n-are la să sudezi. Așa este. Pentru că nu mai există, din păcate, nu știu. Și acum o să stau și mă gândesc, dom'le, dacă în România rămân fără meserie, și o să face, dom'le, nemții, care ne-au absorbit toată forța de muncă peste 10 ani, ce o să mai de la noi dacă se dispare și la ei, înseamnă, nu? Dacă dispar la noi. Așa este. O să vină ai lor la noi, că nu mai au loc. Da, nu mai au loc.
Bun, mai avem 10 minute, haideți să mai discutăm din programul electoral al domnului Gersner. Deci facilitățile fiscale investitorilor pentru care de locuri de muncă. Ce facilități fiscale poate oferi un primar? Sau un... De exemplu, prețul terenului concesionat trebuie să fie la un nivel acceptabil de către orice investitor. Nu pot să vin, să ridic la nesfârșit prețul unui teren. Gândiți-vă, un investitor îi trebuie cel puțin 1000-2000 de metri pătrați. Păi la 2000 de metri pătrați, dacă pui un preț, v-am arătat calculul de la trecută. Nici nu prea sunt terenuri așa mari în zona asta. Am dat un exemplu. Păi să ajungi la 15 lei pe metru pătrat. Da, să un exemplu într-o emisiune precedentă. Dar v-am arătat hotărârea Consiliului Local. Din 2012. Deci nu se poate. Deci dacă în momentul în care vine, sunt investitori interesați să vină în zonă, eu doamne, îi dau tot ce îmi cere și îl scutesc de, conform legii, îl scutesc de niște taxe. Până și intră în mână, până și începe să producă și automat, pentru că în momentul în care mi-absorbe forța de muncă care mai este aici, acei bani se reîntorc. Ușor, ușor. Asta trebuie să înțeleagă. Adică, la un investitor trebuie să ia sigur teren cu utilități, concesionarea să fie la un preț acceptabil, eu ca și administrație publică trebuie să-i fiu partener de dialog, obligatoriu, ceea ce până acum nu s-a făcut. Da. Aici, la partea economică, mai aveți în program investiții în parteneriat public-privat. La ce anume vă referați exact? Orice se pot face parteneriate public-private. Pentru că în momentul în care de multe ori primăria are idei, are proiecte și trebuie să implice și firme private. De ce să nu fac, de exemplu, parteneriate cu firme celebre din Petroșani în care pot să fiu și eu partener de afaceri? Și aici putem implica și Universitatea din Petroșani. Gândiți-vă ce înseamnă să implici într-un proiect Universitatea din Petroșani, o firmă privată și administrația locală. Împreună. Împreună se pot face multe. Bun. Și în caz concret, așa cum la ce... dacă aveți niște lucruri concrete să ne oferiți, v-ați gândit la niște parteneriate? Da, un exemplu. Un centru de primar. Bun, hai să vă dau un exemplu. Da. Știți că și Ocolul Silvic este firma de stat. Da? Da. Așa. Au centre de colectare fructe de pădure și așa mai departe. Da. Ocolul Silvic poate nu își permite o investiție, dar domnul Balin, ca om de afaceri, își permite să facă o fabrică de procesare a fructelor de pădure. Primăria asigură terenul. Iată cum găsim un parteneriat public-privat. Proiectul face universitatea. Deci dacă se vrea, se poate, domnul Bani. Păi, multe lucruri se pot face, numai că și în calitate de primar trebuie să ai și un pic de flair de administrație, să găsești cele mai bune trebuie să variante. Fie un bun manager, domnul Bani. Exact, deci, ca primar trebuie să fie, nu gospodar, manager haideți, trebuie să fie. Haideți să ne certăm cu domnul primar Tiberiu Iacobriții. Cum calificați activitatea domnului primar Tiberiu Iacobriții ca și bun manager? A fost un bun manager? Este un bun manager? La ora asta nu este un bun manager. Și o spun cu maximă responsabilitate. Deci la ora asta nu este un bun manager. Deci un bun manager nu se apucă și asfaltează acum repede, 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 până și bordurile. Păi ce înseamnă asta? Un bun manager nu se pozează cu coasa în mână sau cu... Până un bun manager vine cu programe, vine cu directive. Un bun manager trebuie să-și organizeze foarte bine departamentele din subordine. Deci în momentul în care ai oameni bine pregătiți sub tine și îi coordonezi cum trebuie coordonați, asta să nu un bun manager. Omul potrivit la locul potrivit și să scoți maximul posibil din fiecare om pe care l-ai în coordonare.
Domnule Baloc, ce proiect aveți în cap să propuneți în condițiile în care ajungeți consilier local? Ce proiect credeți că este de primă necesitate pentru a fi realizat în municipiul Petroșeni? Unul din proiecte ar fi cel pe care l-a spus și domnul Gerșner referitor la turism. Turismul trebuie să evolueze aici, nu trebuie să stagneze. Și mie mi se pare că turismul este numărul unu. Este șansa, este portița noastră de scăpare, să zic așa. Asta una. Eu, ca fost sportiv de performanță, eu mi-aș dori și inclusiv revigorarea sportului. Prin infrastructură sportivă, baze sportive de performanță, infrastructura sportivă o să ne aducă investitori noi. Centru de excelență. Absolut. Cum a făcut inclusiv echipa de rugby știință. E și o zonă montană cu aer curat, cu multe posibilități de antrenament, de recuperare, de... Da, aici, pe parte sportivă, cred că ar merita să vă implicați ca și tânăr, să promovați o strategie de stimulare a investițiilor în sport. Sigur, trebuie. Inclusiv Jiu Petroșan. Jiu Petroșan, oricine orice ar spune, nu știu ce investiții au fost, dar... Eu sunt dinamovist, așa o spun în direct, în premieră la Capital TV, eu sunt suporter la echipă Dinamo, care s-a salvat în extremis, într-un final apoteotic. Și la ce nivel a fost Jiu înainte, că a fost la nivelul... Păi da, domnule, dacă Dinamo abia s-a... Dacă abia s-a salvat Dinamo, Jiu, ce să mai zicem de Jiu? Deci că avem tineri foarte talentați în Valea Jiu. Mineritul s-a dus pe cop, că Jiu la fel, că Jiu a fost susținut din banii, minerilor, nu? Da. Ții minte, primul meci de fotbal, ca să facă completarea ce a spus dumneavoastră, pe care l-am văzut în 1970, a fost Jiul Dinamo, în care Jiu a învins cu 2-0 și golurile au fost marcate de Rojnai și de... Rojnai și de... Mulțescu? Nu, de Alexandru Moldovan, care ulterior a fost la... Dinamo, pe să zic, mă și miram, Moldovan a fost la Dinamo, nu? A trecut la Dinamo? După aceea. Și cu Mulțescu la fel a trecut și, și, da, și la Dinamo, care a fost la... Dar da, și de la Dinamo au venit mai mulți. Bucurescu, s-au făcut niște schimburi de jucători la momentul ăsta. Augustin, acum e poveste de 40 de ani, deja de 40 de ani vorbim în urmă. Bun. Bine, nu doar aici, că mai sunt și alte sporturi, adică vorbim și de sporturile de contact, care, să știți, nu știu dacă sunteți la curent cu lucrurile, dar avem și campioni mondiali, europeni. La Petroșani? Da, la Petroșani. Deci inclusiv sporturile de contact, campion național chiar. Campion național care pleacă din Petroșani. La cine vă referiți, anume? Și că nu sunt mult mai multe cluburi în Petroșani și în Valea Jiului, în mod deosebit. Campion mondial, la ce anume și cine este? Din Petroșani? Avem copii care sunt campion mondial la, de exemplu, la Barcelona în 2016, dacă nu mă înșel. La karate. Foarte tare. Dacă nu mă înșel, nu sunt sigur exact anul, da? Bun. Partea a doua a programului electoral al domnului Gerșner în emisiunea viitoare. Pentru finalul acestei emisiuni, domnul Gerșner, un ultim cuvânt. Suntem un partid mic, în formare. Fac apel tuturor că o schimbare este necesară. Să mergem împreună. Bun. Mulțumesc, domnule, pentru participare. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră că ne-ați urmărit. Atâta pentru astăzi la Capital Special. Până la următoarea emisiune, numai bine!